jucându-și fotbal și că taman acolo era un trup de al lui Ion. Și că acolo noi de-am încercat. Dă-ne asta. Bună. Так, faceți toți POV-urile voastre. Dar cum, dacă noi să avem POV-urile noastre, dacă pur și simplu noi să fim împreună? Așa și trebuie, haidem. Tu vrei să facem film, Apsanca? Stai, pe unde ne ducem? Pe asta? În coridorul ăsta lung? Da. Haidem pe coridor lung. Bum, șacalaca, bum, șacalaca. Burgeri. Asta chiar lasă. El face un mega bulgar de zăpadă. Da, uai. Înțeleg că asta e mâncarea ta preferat, dar nu chiar așa. Acolo este prostie în camera scena care nu pot să arăt. Și aici tot este, care am arătat de am nevrând. Pardon. Să nu aveți traumă de acolo. Uai, asta era înghețată. Bum, șacalaca, Înghețata ne? Eu n-am înghețat. Uai! Ce ai aruncat-o pe jos? Ce s-a întâmplat? Nu știu. Asta era ecașet și s-a făcut. Uai, tu nu mă ai scăpat, ai fuți mica. Bate mica. Uai, s-a făcut. Haidem. Uite că te-ai de alb și bun. Oi. Asta e neamă. Până, țune. Și-mi ia. Oh, nu! Filmează. Stai să înceapă și tu POV-ul tău. Să venim. Băi, eu ieși 15 minute. Ia zi. Bum, șacalaca, Nimeni? Că așa-i viața, hai mergi. Nu trebuie, haidem. Am stat să încercam să... Căcam, da. Păi tot așa speriați. Să aude alea cu muzică.